Așa. Așa. Acum ajută-mă. Ce ai pățit? Nimic. Da, ajută-mă și pe mine acum. Păi stai că poți să ieși singur, să vedem ce vrea să spună fetița. Am făcut o faptă bună, pe pisoiul l-am salvat. Tremura de fric săracul, nu știam ce să mă fac. Mi-am făcut curaj îndată, în subsol am coborât. Inima în piept deodată, mică, mică s-a făcut. Spuneți voi acum dacă am greșit. Trebuia să las acolo să moară de frig. Am făcut o faptă bună, pe pisoiul l-am salvat. Altă dată-s mai atentă, o să spun unde am plecat. Poftiți, poftiți, copii, voi aranjați bradul. Dumneavoastră, parcă vă știu de undeva, sunteți din cartier, nu? Da, se poate. Circul mult. Da? Da, cu ce vă ocupați? Am uitat. Duc diverse lucruri la domiciliu. Îmi place să lucrez cu oamenii, să mă apropii de sufletul lor. Sunteți un fel de mesager? Da, asta. Cam așa ceva, dragă mea. Și așa cum este moșul, mi-a zâmbit și m-a întrebat: pentru ce nu-mi place bradul, pentru ce m-am întristat. N-am ascuns ce aveam pe suflet, ca să-l mint nu se putea. Moșul știe mult prea multe și atunci i-am spus așa: Ochii aceia ai mamei mele, care mie-mi plac, nu mai sunt azi lângă mine. Spune-mi ce să fac. Dacă aș ști eu că rămâne numai între noi, te-aș ruga frumos, bătrâne, adu-i înapoi.